De la o vreme am prins boală la vechituri și sunt foarte multe mașini mai vechi care sunt foarte întreținute, care sunt foarte scumpe. Adică discutăm de mașini 95, 90, 85 care costă peste 20.000 de euro. Seria 7, seria 5, foarte multe mașini, diverse branduri, care eu zic că peste 10-15 ani se vor aprecia foarte puternic în preț, pentru că vor intra la categoria retro, iar peste 15 ani, în teorie, o să avem doar mașini electrice și plug-in hibride, pentru că în 2035, producătorii, conform ultimului act normativ, nu o să mai poată să producă mașini care ard benzină sau motorie, doar electrice. Dacă treaba asta, într-adevăr, așa va fi, mașinile care sunt astăzi vechiuțe, dar sunt foarte întreținute, vor avea altă valoare. Mai ales că dacă costul de trai va crește foarte tare în următorii ani, mașinile vechi cu motoare mari și întreținute vor fi doar un privilegiu pentru oamenii bogați. Așadar, dacă e o mașină destul de veche, dar cu foarte puțin kilometri, să nu cumva să o pui la vânzare pe o sumă din aia mizerabilă, că unul la mână nu te va crede nimeni că mașina are kilometri reali și doi la mână e păcat, e pierderea ta. O mașină de care m-am îndrăgostit, deși îmi plăcea de foarte mult timp, este Audi A8 din 95. Dacă știu bine, istoria modelului este prima generație de Audi A8. Generația anterioară era Audi V8, care era cam aceeași mașină, dar de la V8 au trecut la A8. Iar Audi A8 vine cu motorizări de 2.5 diesel V6, 150 de cai. Sunt două exemplare de vânzare pe OLX. Ambele cu peste 600.000 de kilometri reali și costă 3-4.000 de euro. Mai amuzant este că au poze în interior și nu au erori. Adică poți să-ți iei o mașină din 98, 2.5 TDI, cu 600.000 de kilometri, care e în stare foarte bună din punct de vedere tehnic. Deci 2.5 TDI, 3.3 TDI V8, 2.8 V6, 3.7 V8 și 4.2 V8. Și mai există, desigur, varianta W12, care e mult mai exclusivă, long, executive și e top. Practic două motoare VR6 unite la mijloc. Iar aia e foarte scumpă, am văzut-o la Germania cu 35.000, cu 30.000 de kilometri, dar aia e piesă, deci cine are bani să țină mașina aia încă câțiva ani până trece la epocă, aia e piesă mașina, un W12, chiar dacă consumă, ești cu mașina aia, deci oricâți bani ai avea, cu mașina aia ești ca cu o mașină electrică, precum un Spring, care are autonomie doar 200 de kilometri, deci vine frigul, consumă mult și ești numai cu acu, mai am benzină, hai că mai am benzină. Deci aia consumă încă 30 plus. Am scos eu consumuri de 15-17 cu X3-ul, care e 2.5. Deci la dita mai mașina 4x4 cu 6 litri, consumă foarte mult. Dar, repet, va fi ceva exclusiv, un privilegiu pentru posesorii acelei mașini peste 15 ani, dacă o să ai un model întreținut. S-ar putea să crească valoarea. Sigur, va fi peste 20 de ani un alt țiriac care va colecționa tot ce e vechi din anii 80-90-2000. Asta prin 2035 vorbesc. Mai ales când nu vom mai avea voie să... nu vom mai putea cumpăra mașini noi care să aibă un motor cu ardere internă. Acum, mă rog, poate se suspendă treaba asta, poate se mai prelungește, poate n-are cum, poate revenim la... nu putem ști cu exactitate. Dar momentan s-a dat această, nu știu dacă pot să-i spun lege, această hotărâre care spune că din 2035 nu mai putea cumpăra mașini noi cu motoare cu ardere internă. Așadar, ce îmi place foarte mult la Audi A8 ăsta este că este din aluminiu. Deci are ASF, Audi Space Frame, care, de fapt, tot cockpitul, toată structura mașinii este din aluminiu. Asta înseamnă că peste 50 de ani, cine va deține de colecție, nu va avea bătăi de cap. Va avea bătăi de cap în cazul unui impact, pentru că aluminiu este mai moale. Oricât îl aliezi tu cu toate nebuniile să-l faci dur, nu e ca oțelul. Și atunci, în cazul în care ai un accident și îl strâmbi, nasol, de refăcut, cred că este iremediabil. Asta ar fi o problemă. Dar dacă ai grijă de mașină și nu o lovești, decât poate puțin frontal, puțin în spate, unde nu ajungi încă la acea structură,
va fi o mașină foarte mișto pe care o să o întreții relativ ușor în momentul în care va fi de epocă. Pentru că aluminiul nu corodează, nu cere de mâncare, e mult mai ușoară și știu că o să-mi spuneți mulți că bă, mai știi mașina aia de ziceai tu că e urâtă, Audi A2? E toată din aluminiu și aia. Știu. Și aia e mișto de ținut. Doar că ai o mașină de ținut așa mișto că e veche. Dar nu-ți oferă senzații tari, nu e executive, nu e lux, nu are motor mare, nu aleargă, nu urlă, nu face nimic. E doar ok, e de aluminiu, e foarte ieftină, poți să o ții încă 20 de ani și va fi o piesă interesantă de colecție. Ok, da, să spunem. Dar din gama Audi e mișto că A7, A8, R8 vin cu Audi Space Frame. Ție mașina asta din 94-95 cu 4.2 V8, automată, quattro, long, din aluminiu, 40.000, 60.000, 80.000 de kilometri, la 20.000 de euro, știu că sună foarte mult, dar peste 15 ani cred că va avea cu totul altă valoare. Plus că e un sentiment fain, adică mi-a plăcea enorm de mult să dețin o astfel de mașină. Adică am pus-o pe wishlist. Audi A8 din aluminiu. Prima generație, 94-97, am găsit vreo două care sunt mai accesibile, dar cea mai mișto ar fi un 4.2 V8. Există inclusiv Audi A8-ul ăsta, care are și cutie manuală pe 2.5 TDI și nu sunt sigur dacă sunt și pe 2.8. Deci știu sigur că au și cutie manuală. În rest, toate generațiile următoare de Audi A8 vin doar cu o transmisie automată. Așadar, asta este doar una dintre mașinile care mi-a captat atenția, din aluminiu, și sunt de părere că aceste mașini vechi întreținute vor avea o valoare foarte mare peste 10-15 ani. Vreau să aflu și care este părerea voastră. Ne vedem în următoarele episoade.